La ora 9.50 noi am fost anunțați că o persoană a fost surprinsă de masă de pământ în timp ce porau o parte. Am deplasat la fața locului cu forțele și mijloacele necesare, efectorii, căutării persoanei. Se pare că persoana era la 7 metri în momentul în care masele de pământ s-a surupat. Inițial, fântâna a fost săpată până la 12 metri. Nu știm exact la ce adâncime față de nivelul pământului este surprinsă. Să înțelegem că malul era neasigurat. Neasigurat, da. Nu băgaseră tuburi, ceea ce facem noi acum. Corăm în jos și băgăm tuburi pentru protecția oamenilor. Doar o persoană a fost... O singură persoană surprinsă, este vorba de Atanasiu Alexandru, 21 de ani, din Copăceni, Vâlcea. Ce șanse sunt să mai fie în viață? Nu mă pot pronunța. Ținând cont că sunt 2 ore de când intervenim, sperăm, dar șanse sunt foarte, foarte mici. În momentul de față, cum interveniți? Ce faceți mai exact? Forăm și băgăm tubul pentru protecția lucrătorilor. Ei sapă efectiv în interiorul tubului, tub peste tub, tubul de fontenă cu diametru de 80. Acum am ajuns la o adâncime de 7,2 metri. Trebuie să se facă până la 12 metri? Trebuie să sfăm până îl găsim. Până îl găsiți? Nu știu exact. Sunt oamenii ISU sau și cei din localitate care... Sunt, în principal, sunt oamenii ISU, sunt cei de la Slaj care se acordă primul ajutor victimei și cei care au forat sunt cu utilajele, cum că folosim accesorii lor, pentru că erau montate în momentul în care am fost la fața locului. Cum numiți? Locotenent Comandant Pascaru, prim ajutor ISU Vâlcea. Pascaru? Pascaru, Dan. Slap.